Am revenit. Mă scuzați că m-a sunat maică mea că să se ducă și la teme, dar i-am spus să zic că termină vlogul și se duce. Dare, uite ce-am pățit. Dumneata. Nu mă merge să mișc camera. Să fie ta. Așa e lag ăsta. Bă, tu unde ești? Ia. La 152? Eu trecut de ăsta. Eu trecut de ăsta. Bă, haide, hai să ne jucăm alt joc. Nu, până la final. Da. E vlog mai chill. E vlog mai chill. Ne vedem data viitoare. Nu! Băi, hai să ne jucăm alt joc atunci, dacă vrei să... Asta că nu pot să mă cam joc așa că... Da. Ai ieșit? Nu. O să ies. Hai că te aștept aici. Dar nu pot, uite. Să mă mișc, să fac așa. Nu merge. Stai mă, că aici sunt și eu. Nu merge. Vezi? Ce faci? Păi să mergi. Da. Ne juc. S-a închis rog. Nu. Suntem încă aici. Știi ce? Că știu care ne jucăm asta cu Granny, că eu n-am făcut vlogul ăsta. Ne jucăm asta cu Granny, că n-am făcut vlogul ăsta. Nu, că e prea mult. Ce faci joc? Brochevar? Te jos Broche? Broche, da, broche. Broche. Bugie. Ai intrat? Stai, ca să pară join. Acum ai intrat. Bacavan, se numește Bacavan. Broche. Te văd. Ce? Ia. Aui. Ce? Ai Bună, tipule, ce faci? Băi, tipul. Ești chiar. Tipo. Hai, eu sunt copilul ăla mai mic acum. Da. Hai, eu sunt copilul ăla mai mic. Bine, pa. Bine, ce fac? Hai, ia o mașină și hai să ne luăm acasă. Uai, că ești îmbrăcat în astfel de mașină unde ești. Bă, dar vingeai pe lângă mine. Mami, te luăm o mașină. Mami! Te dai cu skateboard-ul. Skateboard. Mami, deja scap de tine dacă n-ai grijă de mine. Nu mai voi. Leo, Eu mă duc Kika. să-mi iau o casă. Leo? Eu mă duc să-mi iau o casă. Uite ce față are, bă. Abonați, uitați-vă. Ce faci? Doarme fata asta. Tipa. Fata așa. Ce s-a întâmplat în orașul meu? Îmi pare rău, dar mai un pic și închidem vlogul. Că trebuie să plec acasă și o să mai facem vlog. Du-te, fă temele și după aia vin apoi. Bine? Stați. Da, o fi mama lui Dari, scuzați-mă. Așa, biga și tot felul. Dar de ce nu mai vorbești? Mă cauți? A? Mă cauți? Îți cu motorul. Nici nu știu pe unde ești. Îți cu motorul la case. La case.
acolo unde ne luăm noi casa, locul nostru. Aici, mă vezi? Nu știu, i-am adus în o mașină. Lângă fata polițist. Uite-mă, în fața ta. Unde, bă? Uite-mă cu motorul vine spre tine. Stai pe loc. A, da. Hai ține romocată. Eu vin cu motorul. Mami! Tu unde ești? Mami! Mami! Vin după tine. Urcă pe ăla. Urcă. Ăsta că nu pot. Dar nu mă sări. Sari. Da, odată. Da. Ia-ți o mașină, că nu pot să mă pe motor. Ba, poți. Mergi, așa. În spatele meu acolo. Urcă. Bă. Da. Sari odată. Așa, nu mă sări. Ce te sari? Nu știu. Hai, ia o mașină. Eu mă duc cu motorul. Bă, m-a luat ăsta. Sari. Așa, bravo. Eu mi-au o mașină. Eu o să mă duc. Adică, dacă vrei, dacă... Da. Nu uitați să dați un like, un subscribe, să vă abonați la canalul lui Darius. Și noi o să ne vedem data viitoare. Pa! Zi tu ceva! Pa, pa!